Într-un mic sat de la marginea pădurii circula o legendă despre o oglindă bântuită. Se spunea că această oglindă apărea din senin în casele oamenilor și dispărea la fel de misterios după 3 săptămâni. Maria, o tânără curioasă, a găsit oglinda într-o veche mansardă a casei ei, acoperită de praf și pânze de păianjen. În prima zi, Maria a stat câteva secunde în fața oglinzii, admirându-se. Oglinda era neobișnuit de rece la atingere, dar nu i-a dat mare importanță. În următoarele zile a continuat să se privească, fiecare privire fiind tot mai lungă, atrasă de o forță inexplicabilă. În a 7-a zi a stat în fața oglinzii pentru mai mult de 3 minute, iar atunci s-a întâmplat. Un vârtej întunecat s-a format pe suprafața oglinzii, trăgându-o pe Maria înăuntru. A fost transportată într-o lume ciudată, o lume a umbrelor și a întunericului, unde pereții erau acoperiți de ferestre înfățișând fețele distorsionate ale celor dragi. Maria a privit cu groază la chipul tatălui ei, care era acum o caricatură a ceea ce fusese. Ochiul stâng îi era mărit și se zvârcolea în orbită, iar gura îi era deschisă într-un rânjet permanent, dezvăluind dinți ascuțiți și desfigurați. Când a văzut chipul mamei sale, Maria a simțit o durere sfâșietoare. Fața acesteia era acoperită de riduri adânci, iar buzele erau crăpate și sângerânde. Mama ei, cunoscută pentru bunătatea ei, avea acum ochii goi, fără expresie, ca și cum ar fi fost o coajă goală. Fiecare minciună spusă se reflecta prin crăpături și deformări suplimentare pe chipul celor mințiți. Timpul părea să nu aibă niciun sens în această lume. Maria striga, dar nimeni nu auzea. Putea doar să privească neputincioasă, cum fiecare trecător se uită în oglindă și se transformă într-o monstruozitate, fără să înțeleagă ce li se întâmplă. Cei care urau aveau fețele acoperite de pustule și răni deschise, ca și cum ura lor interioară se manifesta fizic, devorându-le chipurile. Cei care mințeau aveau fețele contorsionate într-un mod grotesc, cu trăsături distorsionate și disproporționate. În a 21-a zi, oglinda a dispărut din casa Mariei, lăsând ușa de la intrare izbită de perete. Familia a crezut că a fost furată, dar Maria știa adevărul. Oglinda s-a dus să-și găsească următoarele victime, iar ea, împreună cu ceilalți captivi, au rămas prizonieri în lumea umbrelor, pentru totdeauna condamnați să vadă fețele urâte ale celor pe care îi iubiseră cândva.